Spor la treabă. Mă, nici nu focusează camera. Ce frumos este procesul. Mi-a fost foarte mult. Cumva este cea mai mare provocare. La treabă! Salutare, dragii mei! Fai, de când aștept să fac videoul ăsta și cred că și voi așteptați, pentru că de fiecare dată când postez pe Instagram ceva că sunt din nou la autobuz, îmi scrieți, dar fă un video mai lung, arată ce faci acolo. Și iată că am ajuns la momentul în care să avem un video întreg dedicat muncii la autobuz. Pentru că cred că ar trebui să știți că nu mai este autobuzul pe care l-ați văzut în primul video când l-am adus din Polonia, ci este un autobuz distrus. Dar vestea bună este că din cât de distrugerea, oricât de mare va fi, o să iasă ceva fain. Hai, să începem video. Gata, băgăm autobuzul în hală. Mamă, când mă uit la el, ce a fost și ce a ajuns. Până să vedeți în ce stare este astăzi, trebuie să ne întoarcem înapoi în trecut. Așa că primul lucru pe care l-am făcut a fost să scoatem afară banchetele, să dăm jos jaluzelele și să începem să băgăm flexul în autobuz. Bun, astăzi este prima zi de muncă la autobuz. Aceste banchete superbe, nostalgice trebuie scoase afară. Ia uite, asta este tapiseria originală. Parcă mi-e și milă de el să-l distrugem, dar nu avem ce face. Scoatem prima dată banchetele și după aia scoatem astea, grilajul ăsta de fier. Asta e. Spor la treabă. Mi-a fost foarte milă, foarte milă să bag flexul în el, dar știi cum e, nu aveam variantă. Adică asta a fost varianta, trebuia să băgăm, că n-am găsit un autobuz care să fie în starea asta de bun, să aibă chederele la geamuri în stare bună, să nu fie ruginit peste tot, să aibă plafonul bun, să pot totuși să îl transport, să meargă, să-l mut stânga-dreapta și să... Da, deci cumva a trebuit să îl sacrificăm. Aș zice că nu l-am distrus, ci l-am sacrificat pentru scopul final și o să vă zic imediat scopul. Hai, ce fum e aici. Mamă, nici nu focusează camera. E fum. Cred că aici e mai sănătos în partea asta. Ce este foarte tare este că așa a rânduit Dumnezeu ca să am în jurul meu tot felul de oameni faini și minunați, care sunt mai pricepuți decât mine și care se pricep exact la câte ceva ce eu am nevoie la autobuz. Așa că în prima fază am lucrat cu socrul meu, cu cumnatul meu și cu Vali, cu fratele meu, care ele chiar mini-tehnicul se pricepe la tot felul de chestii și în general cam el m-a ajutat la autobuz cam cu totul. Dar da, prima dată a trebuit să distrugem toate chestiile alea, unde se țin bagajele sus, totuși să păstrăm firele, pentru că în loc de fire vom pune niște corpuri de luminat. Am dat și balustradele astea jos. Mai trebuie date și astea și astea. Mamă. Corne caută țeava de aer de la compresor ca să Le-ai găsit? Da. Ai găsit? Astea două, da. Faza e că vrem ca să lăsăm ușile funcționale, să le putem deschide de la buton, dar să nu trebuiască să fie pornit autobuzul. Mamă, deci atâta de mizerie s-a făcut și praf și băi, deci incredibil. După ce am terminat cu partea asta ultra mizerabilă, a trebuit să duc autobuzul la vulcanizare ca să dau jos cauciucul de pe janta din interior, pentru că autobuzul are punte dublă pe spate și când în momentul în care este pe pernele de aer, el se ridică. Dacă nu e pe pernele de aer, se lasă jos. Și ca să avem o singură podea și un planșeu, da? Am zis că să dăm jos roata din interior, că nu este utilă, iar pe acolo vor trebui să treacă anumite țevi de canalizare, de apă, de tubulaturi pentru încălzire, răcire și așa mai departe.
Și acum răspunsul la marea întrebare. Ce vom face cu autobuzul? Cum să vă spun? Deci, autobuzul, după cum cei mai mulți dintre voi vă și așteptați, este că îl vom transforma într-o casă. Dar, fiți atenți ca să nu se răspândească vorba că vom umbla pe șosea cu autobuzul. Nu, o să fie un autobuz staționar, adică o să îl amenajăm în interior în așa fel încât să nu fie autorulotă, cum ar veni, ci să fie mai degrabă o casă, cumva. Da? Adică nu vom folosi materiale ușoare sau, știi, chestii de autorulotă, o să vrem să fie ca în casă. Deci să te simți în autobuz, dar să fie adaptat la viața de casă, să fie mai trainic, cumva. Așa că a trebuit să scoatem tot afară și acum trebuie să și tăiem toate platformele alea unde sunt roțile, încât să avem un spațiu liber, generos și să vedem unde punem paturile, unde va fi mobila, unde va fi baia. O nouă zi de lucru, s-au mai întâmplat mai multe de când am filmat ultima dată. Suntem aici cu vecinul meu, Bebe, care o să fie vopsitorul șef al autobuzului. Pregătește autobuzul pentru vopsirea de interior. Tot ce vedeți aici, asta tot o să fie vopsit, așa că trebuie totul înfoliat foarte bine. De ultima dată când am arătat ce am făcut la autobuz, avem și podea. Aici nu mai avem podelele alea, să zic, de la scaune. Ați văzut cum le-am dat jos. Rămâne să închidem aici jos, exact la roți, în momentul în care o să ajungă pe poziție. Din nou, Vali, fratele meu, el este cu construcția, pregătește peretele pentru zidul despărțitor de la baie. Exact aici în spate o să vină dormitorul, iar apoi de acolo și până aici o să vină baia. Cam 2 metri pătrați de baie. Aici am pus șuruburi, erau niște găuri urâte, sunt mici detalii care contează. Și când o să fie tot vopsit și frumos, apoi chiar contează. Da. Începem să ne mișcăm. Arată tot mai bine. E un proiect foarte fain pentru că îmi place toată provocarea asta de a găsi soluții la probleme. Și combinația asta de inginerie cu artă, aș zice eu, că nu e doar o inginerie anume, trebuie să faci să fie și frumos, și practic, și util, și toată chestia asta îmi place foarte mult. O nouă zi, o nouă evoluție. Între timp s-a mai placat pe aici și e aproape gata, s-a înfoliat. Înainte ca să vopsim, trebuie să terminăm cu tot ce înseamnă mizerie, vezi, este praf. Așa că ăsta este primul perete de la baie. Aici e dormitorul. Și aici e peretele de la baie. Aici o să vină încă unul. Da. Hai, că arată bine. A trebuit reconstruită, după cum ați văzut, toată structura de podea. Am și pus o podea nouă și totul urmează să fie vopsit, absolut tot siliconat, închis, încât să dispară, în primul rând, mirosul vechi, de autobuz vechi, să nu vină mirosuri de afară și, de asemenea, să nu vină musafiri, șoricei și așa mai departe. A mai apărut ceva și azi. Peretele de la baie. Facem structura fier. Uite, aici este patul. Arată rău acum, dar cât de bine o să arate în viitor. Aici mai trebuie spuse niște capace. Astea înlocuite cumva, că arată rău, când o să fie vopsit la final. Ușa iarăși este pregătită de vopsire. Toate astea trebuie închise acolo. Și aici ăsta stupat complet. Uite, și acolo mai punem un picior. Acum, vopsitul. O să fie vopsit și pe afară, vă zic de acum, dar nu în videoul ăsta. O să vedem ce
culori o să aibă în video următor. Apropo, dacă aveți curiozități legate de tot procesul de modelare, de construcție și așa, scrieți-mi în comentarii acum, pentru că acum mă gândesc că pot face ceva, să filmez. După ce e gata, nu am cum să dau timpul înapoi și nu știu ce anume v-ar interesa de pe partea asta. Ce frumos este procesul ăsta, este absolut superb. Cât am fost în Africa, Bebe a vopsit, Bebe, vecinul meu vopsitorul, a vopsit 2 mâini și acum o dăm pe a 3-a. A fost foarte frig și nu s-a putut finaliza procesul de vopsire și acum dăm a 3-a mână ca să fie acoperit totul absolut complet. După cum vedeți, în mare bucătăria, baia este gata, cumva pereții și zona de dormitor din spate. Ce ziceți? Patul este generos? Eu zic că da. Are o lățime de 1,80, deci este o saltea generoasă, king size, să zicem. Și e fain. Deja parcă vizualizez cum o să dorm în patul ăsta și cred că și voi ați putea să vizualizați cum ați putea dormi, pentru că o să vă așteptăm curând să puteți să dormiți aici. În baie nu am vopsit tavanul, după cum vedeți, are culoare originală, pentru că aici vrem să acoperim absolut totul cu microciment. Aici o să vină cădița de baie și aici o să vină bateria de duș. Aici o să vină din tavan ăla duș. În colțul ăsta vom avea toaleta, iar aici o să fie lavoarul și cu oglindă, cu astea. Și baie cu viu. Trebuie să văd cum să fac, să gândesc aici zona de dining, să o numim. O să fie 2 canapele stânga-dreapta care se vor putea uni și să formeze un pat imens. Mă gândesc și la familiile mari, poate cu 4 copii sau chiar 5, să poată să vină să stea aici liniștiți, să aibă un somn bun. Pentru că lățimea autobuzului este de 2,20 metri, cred? Ceva de genul. Deci o să fie un pat gigantic. Și acum este momentul ca să vopsim tavanul și tot interiorul. Și pentru asta m-a ajutat Bebe, un vecin de-al meu. Bebe, ce faci? Aștept să se termin treaba, să mă apuc și eu de treaba mea. Fiecare treaba lui. Vreau să-ți mulțumesc pentru că mă ajuți. Bebe este vecin cu mine și este un vopsitor de cursă lungă, de zeci de ani. Poate de autobuze nu. De autobuze nu, dar de avioane. O să-l vopsească și pe afară, dar prima dată vreau să terminăm cu interiorul ca să putem să mai avansăm. Trebuie să încep treaba la curent, canalizări și tot ce înseamnă căldură, țevi pentru aerul cald, da? Pentru aerul rece, că trebuie să-l climatizăm, știi? Așa. Deci, cum ziceam, procesul este absolut superb, îmi place, e creativ, trebuie să stau, să mă gândesc cum să fac aia, cum să fac aia, mă consult cu oameni, uite cum e și Bebe mă ajută, eu vin cu idei, el mă corectează și e așa un proces fain. Probă. Ne protejăm. Da. Mai părăsim locul de vopsitorie, că o să se facă... Multe gaze. Ma, pleci în cosmos. Gata. La treabă! Foarte frumos a ieșit tavanul și astea, vopseaua și culoarea foarte faină, culoarea aia aleasă de Sara. Și eu tot la ceva de genul ăsta mă gândeam, dar o implic în chestiile astea, o facem echipa amândoi. Și cumva parcă mi-aduce aminte de casă, că și acasă la noi tot așa amândoi împreună le-am gândit toate lucrurile, cum să arate, tot designul și astea. Și da, e fain să lucrez cu ea. Vreau să dau jos foliile. Astea sper să nu se supere Bebe pe mine, adică vopsitorul, pentru că este treaba lui, dar știi cum, eu sunt clientul, dacă greșesc, asta e vina mea. Trebuie să dăm toate foliile astea, a fost un moment pe care îl aștept.
Uite, deja le-am dat. Trebuie să am grijă ca să nu se... Știi că cum a fost dată mai multă vopsea, știi, când trag ar putea să vină vopseaua cu totul jos, știi? Și atunci aș strica treaba. Dar vreau să fac curat tot, știi, să dau afară tot, că deja am ajuns la etapa în care am terminat cu mizeria. Cel puțin la interior, mizeria mare, aia, jigul ăla mare, știi? Gata, acum am terminat cu... Mai sunt pe aici câteva chestii, dar na. Am chemat electricianul, am chemat tâmplarul cu mobila, am chemat, vine și Vali, instalator și multifuncțional, el le face pe toate. Am chemat tot felul de meseriași, ne punem toți așa încât să terminăm cât de repede posibil autobuzul. Bun, ideea e următoarea. Am vrut să igienizez și partea asta de jos acolo, cala, cum ar veni, unde o să fie locul de bagaje aici în față și unde o să fie pe cealaltă parte este camera tehnică. Pentru că arăta nasol, știi, și am zis, mă, chiar dacă e un loc care nu se vede, nu puteam eu să știu în capul meu că e murdar acolo, așa că am curățat tot, cu flexul, cu alea, cu tot și i-am rugat pe băieți să dea o mână de vopsea ca să fie curat. Când venim cu panou electric, cu sistemul de ventilație, căldură rece, instantul de apă, bateriile pentru panouri solare și așa mai departe, mult, o să fie un proces mai stufos, dar vă țin la curent cu fiecare etapă. Da, am zis să fie făcute așa curat, știi, pe curat în camera tehnică. Hai că astăzi este o misiune mai grea, să vopsim și să curățăm prima dată toată cala, adică în partea asta de jos din față, când se deschid ușile și intri în autobuz, acolo o să fie locul de bagaje și spațiul de depozitare cumva în care o să poți să pui trollerul, să zicem, iar pe cealaltă parte, aici unde sunt acum, o să fie cumva camera tehnică. Acolo o să intre aparatul de ventilație, de căldură, de aer condiționat, încălzirea de apă, panourile electrice, sistemul de gaz, absolut toate chestiile de genul ăsta. Asta e igienizarea. Mamă, ce misiune grea ai, Flo! Un aspect foarte important legat de autobuz. Nu ne dorim să fie doar un autobuz pentru noi, ci ne dorim să fie un autobuz și pentru voi. O să fie disponibil pentru închiriere, nu știu acum exact când o să fie, dar ăsta este cel puțin planul nostru. Dacă ne ajută Dumnezeu, o să aveți ocazia să puteți să veniți să locuiți în el exact la noi pe teren, exact la noi acasă, în casa noastră. Asta e un vis, dacă Dumnezeu ne ajută, sperăm că undeva prin iunie să putem să reușim. Până acum este incredibil că mi-am pus niște ținte, așa, m-am făcut un program cam cum să mă orientez să fie gata. Am discutat cu tot felul de oameni care urmau să mă ajute cu lucru legat de el și am reușit până acum să gestionez cumva tot programul încât sunt în timp. Adică undeva în iunie cred că e gata tot, inclusiv amplasamentul, terenul, locul unde va fi și toată faza asta. Ce metodă de transport avem noi aici? Am fost cu Cornel, la 4 metri. cu Co, de fapt. Așa trebuie să-i spunem lui Cornel, Co. Hai să băgăm înăuntru. Am mers până la Horbac și am făcut niște cumpărături pentru că astăzi vrem să ne apucăm de instalație electrică și m-a anunțat electricianul ieri, m-a sunat să-mi dea vestea că a căzut și a mâna și 5 săptămâni nu are cum să vină la lucrare. Așa că ne apucăm noi ca să păstrăm timpul de execuție și să rămânem În grafic. În grafic, exact, asta e, da. Ok, hai, vă luăm cu noi și astăzi la ziua de electrice. Ok. Am luat aici panduizi șoricei, coliere de plastic, cabluri pentru întrerupătoare. Ne mai luat noi lui Vali ceva pentru LED-uri, șuruburi și cam asta e. Hai înăuntru. Bă, când e curat, când e mizerie. Da, asta e. Acum s-a făcut din nou mizerie, că a trebuit să dăm găuri. Și o chestie pe care nu o prevăzusem este partea de centrală, în partea asta. Aici va trebui decupat, că o să vină instantul de apă caldă. Tot sistemul de sanitare, tot ce avem sanitar este de la Groe, din nou.
Doar că de data asta avem o toaletă inteligentă. Dacă tot autobuzul o să fie făcut fain și frumos și toaleta trebuie să fie pe măsură, avem produse Grohe acasă deja de 4 ani, da? De când am terminat casa, asta intrăm în al 4-lea an, 3 ani să zicem, și suntem foarte mulțumiți. De asta și la autobuz am pus și vom pune tot Grohe. Aici e toaleta, aici e sistemul de asta, aici o să vină toate cablurile. Oba! Cosa a apucat deja de lucru și aici o să vină toate cablurile, da? Astea sunt întrerupătoare, pentru că toată zona de întrerupătoare o să vină în partea asta. Și a trebuit să venim cu cablurile roată pe acolo, pe aici, până intrăm acolo jos. Aici jos o să fie panoul de siguranțe și toate îmbinările de cabluri întrerupătoare și așa mai departe. Astăzi este o zi mai specială, suntem mai mulți oameni la lucru. Eu cu Cornel deja am început să ne și ocupăm de partea electrică. Bebe este sus pe autobuz, șlefuiește kitul pe care l-a dat acum câteva zile. Iar înăuntru este Cătă și cu Vali care lucrează la instalația de apă. În partea asta aici am dat roțile jos. Le-am periat ca să le putem vopsi din nou. E fain să aibă un refresh. Iar toată partea asta aici o să fie neagră. Am lăsat locul ăsta liber. După cum ați văzut la începutul videoului, i-am dat jos cauciucul de pe janta de la interior ca să putem să facem platforma. Iar pe acolo o să trebuiască să avansăm și cu țevile pentru rigolă, de unde o să vină apa. În partea asta aici am finalizat igienizare. Eu numesc igienizare în sensul că am curățat tot cu flexul, toată rugia și am dat un strat de vopsea proaspăt ca să fie curat. Așa, ăsta. La gunoi acolo. Aici o să vină fereastra, de fapt aerisirea pentru baie. Trebuie să-l pun acum drept și să-l tai la perfecție. Aici avem o dilemă foarte mare. Cum reușim noi să dăm o gaură în tavan încât să băgăm hota asta. Da. În mod normal hota e lungă, așa are 90 de centimetri, dar am tăiat-o pentru că e mult prea lungă, nu avem ce face cu ea și este foarte tare că motorul este aici. Uite, vezi? Motorul e aici. Da, am emoții cu tăietura aia specială și să nu se... E destul de casant tavanul și se rupe, iar apoi nu știu unde să iasă tubulatura, așa că trebuie să fac un horn, să nu plouă în el, să fie chipit, să nu plouă pe lângă el. Asta cred că cumva este cea mai mare provocare de până acum. În rest, nu pot să zic că au fost chestii grele sau complicate, știi, ca soluții tehnice. Oh, aia e. Ia uite. Așa. Ia. Și așa, ia uite. Foarte fain o să vină. Deci chestia asta aici este cămăruța centralei instantului de apă. Pentru că ne trebuia o înălțime destul de mare și ea coboară până în jos în camera tehnică. Cumva am transformat o cameră. Am făcut o cameră tehnică exact sub pat. Și acolo o să vină puse și buteliile de gaz. Că o să vină 2 butelii. Instantul ăsta de apă caldă are tiraj forțat. Aici o să fie montat și trebuia să fie undeva înalt. Pentru că distanța de aici și până aici este doar de vreo 50 de centimetri. Și aveam nevoie de spațiu, așa că ne-am gândit să facem toată cușca asta, să izolăm, să nu existe, dacă va exista scăpări de gaz vreodată, să izolăm absolut tot încât să nu se ducă sus, o să vină aici o aerisire făcută. În vlogul de astăzi ați văzut doar cum am ajuns până această etapă în care l-am distrus pe domnul autobuz, dar în videoul următor o să vedeți cum și îi modific culoarea
Apropo, dacă aveți idei despre cum ar putea fi, ce s-ar putea găsi la autobuz sau în jurul lui, vreau să-mi dați sfaturi și idei, că sunt tare deschis și aud. O să citesc și comentariile și o să mă și inspirați pentru viitoarele videouri. Și da, rămânem cu videoul distrus aici, dar în videoul următor, peste câteva săptămâni, când mai avansez cu munca, tot așa o să filmez pe parcurs diferite etape, o să vi-l arăt cum arată cu altă culoare. Sunt curios să vedem cam ce culoare vă gândiți voi că o să aibă. Da? Are cineva idei? Să lase în comentarii. Da, ne vedem curând la un nou vlog. Mulțumesc că te-ai uitat până la final. Pa, pa!